Ia zi, ce e dreptatea? Știi? Oare e propagată de gardă când numele și bani necunoscuți încercă în gășine sau pe stradă fără ca măcar să fie acuzați de vreo faptă? Oare ți cu dreptatea când împiedici pe cineva să fie împreună cu muza sa, fie cu fi viața sau continuarea, da? Oare știi tu mai bine ce e propice pentru sine decât sinele în sinea lui? Oare conceptul de dreptate chiar poate exista? Sau sunt doar perspective care afirmă prezența sau ba? Oare să fii drept nu înseamnă să ai dreptate? Și oare dreptatea nu câștigi băgând milioane în spitale sau dând de lucruri serviciilor funerale, zicând că boala le opri chinuiala sau că a fost nevoie de a-i sacrifica pentru a-i salva, că ideologia lor era greșită și îi rănea. De asta, martirii sunt tratați de parcă ar fi niște nebuni ratați sau doar uitați. Oare dreptatea nu-i doar un mod de a justifica îndoctrinarea, sclavia și moartea, pervertindu-ne percepția asupra creației, acceptând termenii grației? Hai spunem de dreptate cum toți avem dreptul, că doar așa e drept, nu? Neagați afirmația când afli că dacă mă adun cu populația nu se mai reduce ecuația, sau când afli că în aparențe diferi de tine, în mai mult sau mai puțin de opinie și în general de mulțime. Ce contează că în profunzime fiecare ființă e ca mine sau ca oricine, că până la urmă nu diferim cu nimic, de la ăla mai mare la ăla mai mic. Ego-ul diferă, sinele doar se manifestă diferit. Am spus-o și o să o mai zic. Înțelegând asta nu te mai sperie nimic. Înțelegând asta totul începe să pară nesemnificativ. Neînțelegând asta nu legi mai nimic. Neînțelegând asta lumea are sens. Întrebările răspuns mai bine acceptă-l că altfel o să doare nespus. Ca pe ăla de sus când se uită în jos. Ca pe orice soare când e lovit de apus. Încep strofa asta cu o afirmație și încă o întrebare. Sclavia e greșită, dar stau repede aproape cu toții ca roboții. De-aia zic că tu sigur știi multe. De unde vine cumbatul de la tine din buzunare? Nu-i clar oare? Ne dăbatem cu bunul în piept. Să moare nimeni de nu se cel mai drept. Bă, poponare, parcă vorba era să te accept. Sau ai scăpat cumva de defect? Până și strada e strâmbă, bă, frate. Poate nu-ți credincios neapărat, dar mă sucesc instant când văd ce e în state. E drept să nu rănești pe nimeni, chiar dacă asta înseamnă să convingi un om sănătos că e bolnav și un om bolnav că e sănătos. Și pe restul ca să fie alienat mentale, ceva banal și chiar normal. Nu doar accepta, ci și promova la modul: tati, vreau să-mi trompa uger ca fetițele și băieței să mă poată mulge. Oricum îți garantez că oricât de rău ai fi, atâta timp cât bagi drogul ăsta legalizat în tine, îți va fi mai bine. Ce, nu vrei să o faci? O lume la reeducare și te complaci. Acum sunt nedrept că discriminezi, asta doar așa să vezi că poți soarcă un profesor când te vitezi. Ia zi, ce e dreptatea? Nu știi, atunci ai înțeles cât morții ar fi de acord cu mine orice insomniac, mai ales când îi lipsește cheia porții. Mai sunt multe de zis despre dreptate, o piesă nu mi-ajunge să zic nici jumătate. Gata cu două fără metafore, dreptate pur și simplu ideea cuiva propagată de corpul și mintea altora sau asta. Chiar dacă ei își dau sau nu seama, cu alte cuvinte un mod de a vedea realitatea. O religie, ideologie sau doar o metodă de a controla pe cineva sau știi ceva. E orice crezi tu că e.